Frumoși mei vărsători, ce faceți, dragilor? Astăzi vom face etalarea pentru luna mai, însă nu înainte să fac un anunț, pentru că am anunțat la toate zodiile, trebuie să fac și la voi și la pești. Vom face niște schimbări definitive pe acest canal, schimbări care au legătură cu etalările de tarot. Mă voi întoarce înapoi la etalările pe care le făceam înainte, acelea mai lumești, în care vorbeam despre iubire și bani, pentru că sunt subiecte care ne interesează pe toți și omul, când caută tarot, caută anumite indicii sau anumite răspunsuri și în ultima perioadă am observat că m-am dus prea mult pe psihologic și nu e ce trebuie, pentru că intenția sau obiectivul meu cu etalările de tarot a fost dintotdeauna ca voi să puteți găsi ghidare sau sfaturi sau nu știu, habar n-am, ceva ce, vreun răspuns de care aveți nevoie. Așa că asta va fi schimbarea, probabil nu, cu siguranță va fi ultima schimbare pe care o fac în legătură cu etalările de tarot. Așa vom rămâne cu aceste etalări pentru toată viața cât o mai exista Nicoleta și YouTube-ul ăsta, da? Canalul ăsta. Pentru că mi-am deschis un alt canal de psihologie, mă duc acolo să vorbesc despre zăpăcerile mele psihologice și nu voi mai amesteca borcanele cu tarotul și am de gând o altă schimbare, să mai deschid un canal de tarot în care îl voi păstra doar pentru astrologie. Așadar vor exista 3 canale legate de persoana mea, unul de astrologie, unul de tarot și unul de psihologie și tematici de viață. Acestea fiind spuse, începem etalarea pentru luna mai. Începem cu cei care aveți o relație, dragii mei. Aceste de cărți este pentru voi, acesta pentru cei singuri, iar acesta pentru partea financiară. În descriere, bineînțeles că vă las minutul exact pentru fiecare categorie în parte. Hai să vedem. Vărsătorii care au o relație, să vedem ce se arată în relația lor sau cam care este atmosfera, dinamica, energia, mesajele care vor să iasă pentru voi pentru luna mai. Vărsătorii care au o relație. Ok. Împăratul, wow, avem atitudine aici. Regina de monede și caleașca. Putem să vorbim despre o relație între un vărsător și un... Aici avem berbec, rac, taur, fecioară sau capricorn pentru unii dintre voi. Berbec, scorpion. Interesant. Este o relație care în luna mai va vedea un progres. Caleașca este cartea progresului, este cartea mișcării, este cartea acțiunii. Poate că amândoi veți trage la aceeași căruță în această lună, cel puțin. Mi-a ieșit mesajul atitudine la început când am văzut împăratul. Aș spune că există diferențe între voi, dar un obiectiv comun. Diferențele între voi este că unul este mai matur și celălalt. Aici nu e că nu există maturitate în amândoi, ba da, doar că aici avem imaginea șefului, unui șeful și celălalt este cel care oferă așa, cumva din abundență. Împăratul înglobează cele 4 energii. Unul dintre voi are putere mult mai mare asupra celuilalt, îl domină pe celălalt. Celălalt este mai așezat cu minte și cumva așa face ce zice împăratul ăsta. Dar aici există un soi de obiectiv comun în care fiecare dintre voi trageți pentru ca această relație să funcționeze. 9 de bâte, pajul de spade și nebunul. Poate fi vorba de un nou început pentru unii dintre voi, adică relația voastră să repornească
să o ia pe un alt drum. Poate fi evolutiv drumul sau poate fi benefic, dar aici avem niște virgule, aș spune. Poate există niște temeri. Niște temeri din partea unuia dintre voi. Nu știu dacă e vorba despre faptul că se ascunde ceva. Pașul de spade când apare, întotdeauna vine cu un soi de ceva se ține cumva ascuns. Aici garda sus este foarte la ea acasă în aceste două cărți. Ori amândoi sunteți cu garda sus, ori nu neapărat că e gardă sus, ci este foarte multă atenție, sunteți foarte, foarte atenți. Suflăm și în iaurt, să nu cumva să se ducă de râpă obiectivul nostru dacă este ca relația să funcționeze sau să o numim așa, să evolueze. Suntem foarte atenți la ce spunem, cum ne comportăm, ca să nu se ducă de râpă. Avem numărul 0 aici, da? Vrem să funcționeze. Rege de bâte, Justiția și Marele Preot. Justiția, Marele Preot, dragii mei, este o combinație care poate, ce avem la capătul cărților, avem soarele. Vorbim despre împlinire, fericire, ce știu eu, eliberare, vindecare, da, trecem cu bine peste hopuri, da? Ideea este că amândoi să luptăm, să tragem la aceeași căruță, cum se spune. Putem să vorbim aici despre, combinația asta poate să ne vorbească despre căsătorie. Căsătorie sau divorț. În cazul vostru că sunteți într-o relație acum, bineînțeles că pentru cei care aveți o relație nu e doar despre cei căsătoriți. Puteți să fiți mulți dintre voi într-o poziție neoficială, da, a relației și aici să existe o cerere de căsătorie. Poate fi din impuls sau poate fi din mândrie, poate fi din ego, nu știu, habar n-am aici, motivele nu contează pentru care faci ceri în căsătorie pe cineva. Nu văd cupe ca să zic că este iubire, dar aici este vorba despre o senzație de da, mă, eu cu persoana asta vreau ca relația asta să evolueze, vreau să meargă, trebuie să fim foarte atenți, trebuie să stăm foarte mult în gardă ca acest nou început să aibă o finalitate de compromis, adică amândoi să ne compromitem, trebuie să fim sinceri, trebuie să, dacă vrem să fim fericiți, trebuie să tragem împreună și să facem ce trebuie. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți căsătoriți, și aici nu vorbim despre o cerere în căsătorie, este vorba despre a clarifica foarte mult sau a discuta despre anumite, nu sunt tabuuri, ci sunt anumite subiecte care s-au evitat, aș spune. Aș spune că femeia din această relație, dar nu este neapărat bătut în cuie femeia, da? Aici avem o energie pur și simplu, pare că este vorba despre femeia din relație, însă unul dintre cei doi are nevoie să clarifice ceva, să se împace cu gândul la ce, cu gândul, nu, să accepte ceva ce probabil are legătură cu ea. Aici atenție, pentru că asta e imaginea mamei răniților. E ca și cum, da, tu mereu accepti, tu mereu lași de la tine, tu mereu, nu știu, taci și înghiți. Acceptă faptul că ai această calitate care, dacă o oferi în exces, uiți de tine, tu nu mai ești atentă la tine, da? De-aia vorbim despre acceptare. Trebuie să deschizi discuția și să vorbești din suflet despre ceea ce
simți că faci tu în exces și de ce nu aici este loc de negociere, tu poți să negociezi cu celălalt și să... Dar întâi trebuie să negociezi cu tine, pentru că adevărul trebuie să ne spunem nouă întâi, să-l recunoaștem, să-l vedem în noi și să zicem, băi, ok, da, eu mereu sunt, nu știu, am eu așa, am calitatea asta, dar se poate duce către defect dacă e dusă la extremă, da? Nu pot să fiu tot timpul, trebuie să învăț să și cântăresc, să fiu corectă și față de mine, nu pot să fiu tot timpul doar generoasă, trebuie să știu să fiu și foarte atentă, trebuie să învăț din propriile mele greșeli, cam asta simt că transmite această linie, da? Împăratul este mult mai sigur pe el. Aici bărbatul pare că este mult mai mândru, mult mai sigur pe el, poate că și el este foarte atent la ce zice, cum zice, sau poate că ăsta ar trebui să fie pactul între voi doi, negocierea, da? Promit că și eu o să fiu atent la atitudinea mea, la cum mă comport, la ce, nu știu, la ce zic, la ce fac și așa mai departe. Și tu să promiți, sau celălalt să promită, promit să fiu atent când sărcalul, că sunt eu prea mămoasă, că aici poate fi vorba despre faptul că unul s-a transformat în șef pentru că i s-a permis, pentru că cealaltă persoană face pe mamă în loc să facă pe partener de viață, da? Pe mamă sau pe părinte, ca să fie mai universal pentru toți. Aici este doar despre a scoate anumite lucruri la iveală, despre a le discuta. Nu e vorba despre divorț aici. Nu aș spune că este vorba despre o despărțire. Nu, aici pare că se ține foarte mult la... amândoi aveți aceeași atitudine de familie tradițională. Amândoi vreți o relație cu pirostrii sau să rămână relația voastră, că dacă tot v-ați căsătorit să respectați legea, da? Legea căsătoriei. Poate fi un nou început cu mult mai mult compromis, cu promisiuni mai multe din partea voastră și cu această implicare și atenție față de ce facem fiecare dintre noi. Pentru unii dintre voi poate fi această imagine de gardă sus din cauza unei alunecări de teren, aș spune. Nu am o imagine de, vezi, Doamne, ai călcat strâmb sau, mă rog, unul dintre voi a călcat strâmb și s-a dus cu altcineva. Poate a fost doar o incitare, o curiozitate, pentru că nebunul își asumă foarte multe riscuri. Aici poate unul dintre cei doi s-a lăsat luat de val cumva și a alunecat, cum am zis, dar nu văd să fi fost ceva sexual sau așa. Poate a fost un gen de mă aventurez, îmi dau voie așa un pic de libertinaj și de libertate, dar și poate că ești cu garda sus sau, mă rog, este cu garda sus persoana asta și este foarte atentă și promite mai multe lucruri pentru că și-a dat seama aici. S-a trezit cumva la realitate cu justiția și s-a trezit la timp sau se trezește la timp acum în luna mai și zice, nu, ok, stai așa că nu e corect ce fac, eu am acasă o relație, amândoi vrem același lucru, nu vreau să pierd relația asta și se repliază persoana respectivă, da? Dar e foarte atentă să nu cumva să afle celălalt că a avut așa o alunecare de teren. Dar, insist, nu văd să fie vorba despre Există indiciul ăsta cu regele de bâte care, într-adevăr, poate fi imaginea unei terțe persoane, dar nu aș spune neapărat că este vorba despre o despărțire. Nu simt asta, cel puțin. Na, dacă e să aibă loc în viața unora dintre voi, na. Eu nu simt să fie vorba despre o despărțire. Hai să vedem. Cei singuri, vărsătorii singuri, ce se arată, dragi mei, în viața voastră amoroasă în luna mai. Să vedem, să vedem.
6 de spade, 10 de monede și 8 de monede. Wow, foarte frumos. Aș spune că vărsătorul singur ajunge la liman în sfârșit, ajunge la liniște, la pace, după lungi eforturi sau îndelungate eforturi, în sfârșit se așează structura. Poate unii dintre voi ați cunoscut pe cineva. În ultima perioadă ați fost în tranziție, să vă cunoașteți și să vedeți dacă vă doriți aceleași lucruri. Aici vorbim despre un 10 de monede care înseamnă familie sau relație oficială. E posibil să oficializați relația cu persoana pe care ați cunoscut-o. Asta pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi sunteți sau începe perioada de liniștire. Începeți în sfârșit, în voi începe în sfârșit să se așeze acea liniște sufletească. Trecutul e trecut, îmi văd de viitor de acum înainte, mă apuc să mă repun pe picioare, da? Ca să pot să mă deschid către o altă relație, de ce nu? Vedem eforturi aici din partea voastră. Pajul de bâte, soarele, mamă. Și 4 de cupe. Ce nu te satisface? Aici avem, pentru cei din prima variantă care deja ați cunoscut pe cineva și aici sunteți în acest proces de a oficializa relația, aș spune că va lua valul un pic. Sunteți așa ca un adolescent zâmbitor, fericit, parcă în sfârșit am văzut lumina și eu și soarele, și totuși e ceva ce vă desumflă. E o diferență de vârstă între voi doi, poate asta este ceea ce nu vă convine. Pentru că aici avem imaginea nesatisfăcutului sau a desumflatului, da? De o părere sau sunt fericit sau mă simt bine lângă persoana asta, însă totuși e ceva ce nu îmi place. Există o virgulă. Vom vedea ce vor să mai spună cărțile. Pentru cei din a doua variantă, dragii mei, care nu aveți pe nimeni sau, da, în ultima perioadă nu ați cunoscut pe nimeni, poate fi vorba despre cineva de la job, de la voi, cu care nu că voi începeți să vă băgați în seamă cu persoana asta. Că nu știu ce am făcut aici. Nu sunteți voi cei care vă băgați în seamă cu persoana asta. Este o altă persoană, este o persoană ori de la job, ori este cineva de pe lângă casă, poate să fie, că e un vecin, că e, nu știu, parcă tot insistă. Imaginea este a unui adolescent. Acum eu nu zic că e adolescent, Doamne ferește, că nu facem aici. E o persoană tânără, da? Abia cumva, sau dacă nu e tânără, e un spirit tânăr, o persoană foarte jucăușă, așa cumva zâmbitoare și miștocăriță și da, veselă. Și parcă tot se bagă în seamă așa cu voi și tot vă face invitații, dar par invitații de genul ăsta doar așa la vrăjeală, aruncate, și e ceva ce pe tine nu văd gardă din partea ta, dar văd cumva așa, te văd că ți se face lehamite de persoana asta. Ca și cum, băi, nu mai scap de ăsta, nu mă mai lasă în pace odată. Da? Poate fi pentru alții între voi. 10 de cupe, wow! Măi, la voi cu frumos aici, cu fericire, cu frumos. Aia, uite, vezi? Nu este... Aici avem rege de bâte, deci de la pași de bâte ajunge la, sau dă un salt la 10 de bâte.
Și 3 de spade, foarte interesant. Și avem cavaler de bâte, ok, ok, ok. Pentru prima variantă, cei care deja aici am zis că vreți să oficializați relația și așa mai departe, dar totuși e o virgulă și vă dă ceva cu virgulă la persoana asta. Tu nu ai analizat-o cu adevărat, ai depus eforturi să o analizezi cu adevărat, pentru că asta pare că se întâmplă în tine. Tu ceva intuiești, simți, da, intuiția aici cu soarele, vedem, e lumină, becul aprins. Dar ai făcut eforturi dacă ai făcut eforturi să analizezi persoana, ai făcut eforturi să înțelegi de ce nu-ți convine, care e virgula. Cred că e vorba despre tine, nu cred că e vorba despre persoana asta. Deci pe partea asta, persoana asta o am doar pe energii pozitive. Tu ești cel care pare că ești dezamăgit, desumflat și ceva nu-ți convine. Pe tine trebuie să te analizezi și tu trebuie să faci anumite eforturi să înțelegi ce se întâmplă în interiorul tău legat de povestea asta. Ți se pare prea frumos să fie adevărat? Poate să fie și asta. Unii dintre voi aveți niște bagaje emoționale, traume din alte relații, care probabil că, bagajele sunt ale noastre, dragii mei, experiențele au fost ale noastre, noi le-am trăit, normal să rămână anumite cicatrici acolo, dar asta nu înseamnă că trebuie să fim, hai să zicem, până la final, da? Până la adânci bătrâneți, să fim așa cu virgule. Persoana asta pare că este ce trebuie pentru tine, îți place și totuși, virgula, insist, e a ta. Avem ideea de energia de curaj, energia de dă-ți voie să experimentezi în continuare relația asta. Nu poți să trăiești cu frica, că vezi, Doamne, dacă mă bucur eu prea tare și după aia tot la suferință, dacă o să mă dezamăgească, la fel ca, da? Dacă aș să ajung să sufăr la fel ca în trecut. Dacă și cu parcă se puneau într-o barcă și plecau și își vedeau de treaba lor și se bucurau de viață. Dacă vei avea experiențe dezamăgitoare cu persoana asta, asta este, oricum este inevitabil. Noi nu avem cum să prezicem, da, sau să simțim sau să presimțim că, vezi, Doamne, o să fie sau nu o să fie. Lăsați virgulele și bucurați-vă pur și simplu. Aici avem 10 de monede, 10 de cupe. Iubiți, dragii mei, și atât. Lăsați restul fricilor sau a virgulelor. Pentru cei din cea a doua variantă în care, nu știu, ți se face lehamite de personajul ăsta, ce să zic, eu, poate fi o persoană care e căsătorită și totuși caută, da? Deci ori are o relație sau chiar e cu acte în regulă căsătorită și este un jucător, un aventurier, destul de, hai să spunem așa, șarmant și destul de egoist, vrea să-și împlinească el. Ideea e că poate ți se face lehamite de el doar din cauza asta, că vezi, Doamne, e însurat, sau mă rog, căsătorită persoana, da? Dar nu știu dacă este doar asta aici. Am dubii. Sinceră să fiu la voi, am dubii aici, în varianta cu numărul 2. Soarele poate să fie și mi-am făcut iluzii într-un fel sau altul că
Îmi plăcea persoana asta așa, chiar dacă am auzit eu că e căsătorită, sau mă rog, am aflat sau știam de la început că e căsătorită, chiar și așa am continuat, am intrat în relație. Nu-mi place, sufăr, adică nu-mi place ideea să fie o a treia roată de la căruță, dar, da, nu-mi place. Și totuși mă incită persoana asta, mă atrage, soarele poate fi atracție. E un soi de masochism așa pentru unii dintre voi. Nu aș spune neapărat că, de-aia spuneam dubii, nu cred că ți se face lehamite. Pentru unii dintre voi vi se face lehamite doar pentru că e el așa, îl vedeți că e flușturatic și vrea neapărat să vă aibă și... Dar aici îi dați cu flit cei care vi se face lehamite de persoana asta. Mai ales dacă e căsătorită și nu e serioasă, se vede că vrea și el o noapte nebună sau, mă rog, o partidă de sex și cam atât. Dar în rest eu aș spune că aici e vorba despre anumite iluzii care unii dintre voi vi le-ați făcut cu persoana asta și știind, cu bună știință ați intrat în relație cu ea știind că are o altă relație sau este chiar căsătorită. Poate fi dezamăgirea foarte mare pentru voi, suferința aia voastră, pentru că v-ați lăsat duși de propriul instinct, de propria dorință, de a simți, de a începe ceva cu cineva. Insist, această persoană ori e de pe lângă casă, ori vreun prieten din trecutul vostru sau ați avut vreo legătură în trecut, ori de la job. Aici există o conotație, o amestecătură de mai multe, poate fi un prieten de familie, atenție, poate fi și asta, deci sunt mai multe indicii, dar nu văd să finalizeze foarte bine. Poate fi dezamăgire pentru că persoana asta nu cred că își lasă familia, va rămâne pe aceeași linie. Dacă ți îți convine bine, dacă nu iară bine, cam asta este ceea ce vedem. Da. Hai să vedem finanțele. Ce se arată din punct de vedere financiar pentru vărsători în luna mai. Mai 2026. Regina de spade. 10 de bâte și 4 de cupe. Ok, există o situație greoaie sau mai complicată, să spunem așa, din punct de vedere financiar, pe care trebuie să știți să o cărați după voi. Adică e vorba de a te susține singur, de a te menține pe linia de plutire, pe picioare din punct de vedere financiar, mai ai puțin și scapi de niște poveri financiare. Ca să ajungi să scapi sau cel puțin să le ții cu bine, să nu te cocoșeze sau să te ducă în depresie prea mult, probabil că trebuie să fii foarte coerent mental. Adică să iei situația așa cum este. Domne, asta e greutatea pe care o duc din punct de vedere financiar. Trebuie să joc cu ea sau să dansez cu problema, cum se zice, da? Nu prea am ce să fac. Pot să iau eu și să analizez cât vreau eu situația, nu pot să fac altceva decât să joc după cum îmi este realitatea. De-aia ți se cere cumva coerență și acceptare. Acceptă că asta este situația, mai ai puțin până termin, de-aia zic, încearcă să fii realist și să nu te lași apăsat atât de tare încât să ajungi să devii un apatic și un morocănos și un vai de mine, nu mai pot și nu mai pot și nu mai pot, ai ce mult nu mai pot. Stop!
Stop și privește și acceptă că asta e. Acum nu ai altă soluție decât să taci. Să taci și să accepti. Îmi pare rău, dragii mei. Regina de cupe, moartea și 9 de spade. Nu te mai întreba de ce, aici e vorba despre, ok, tu știi de ce. Unii dintre voi vă tot întrebați, da, de ce trebuie să trec eu prin asta, da, de ce a trebuit să mi se întâmple mie asta, da, de ce. Nu. Da. Poate că unii dintre voi treceți sau situația este complicată din cauza faptului că voi nu ați fost atenți, da? Și v-ați lăsat cumva așa mânați de, nu știu, visceralitate, dacă vreți. Nu sunteți în situația asta pentru că așa a vrut viața, așa a vrut soarta să vină să-ți aducă, ia de aici vărsătorul, îți dau viața peste cap că ești tu prea ok din punct de vedere financiar. Nu. Aici sunt anumite decizii și atitudini pe care noi le-am avut, care, bineînțeles, ne-au făcut să ajungem într-un punct în care nu prea mai avem de ales decât să ne târâm o perioadă. Nu te mai întreba de ce și cum, că tu știi. Dacă ar fi să fii corect cu tine și să evaluezi cu adevărat de ce ai ajuns aici unde ai ajuns, vei ieși din această buclă mentală în care, da, de ce eu, da, de ce mie. Nu pot să zic altceva. Fiecare dintre noi știm ce facem din punct de vedere al finanțelor, da? Sau a greutăților din care nu putem să ieșim, pentru că aici nu e vorba doar despre partea financiară, este vorba despre faptul că pot exista foarte multe greutăți cu care ne lovim din cauza că noi le-am provocat într-un fel sau altul. Că m-am băgat în cine știe ce cheltuieli, că mi-am lăsat locul de muncă fără să-mi găsesc altul, că habar n-am, eu pot să dau exemple, dar nu are sens să lălăiesc aici. Voi știți, fiecare dintre voi, analizați, da? Analizați coerent, acceptați că ați făcut-o și cam asta este. 10 de spade, insist, nu mai ai mult de tras. Nu te mai plânge, se va termina. Ajunge. 7 de bâte și învață. Învață de acum înainte, garda sus, de acum înainte nu mai face același lucru. Și marea preoteasă, maturizează-te, fii înțelept de acum înainte, dar aici, ce să zic, e imposibil să nu înveți. Marea preoteasă are cartea în mână, vine cu învățare. A fost o lecție poate prea usturătoare pentru unii dintre voi ce s-a întâmplat pe plan financiar sau din cauza, situația în care vă aflați. A fost o lecție, dacă vreți, karmică, poftim, putem să zicem și karmică, ca să poți să înveți odată. Situația prin care treci este complicată și dureroasă, foarte dureroasă, pentru că cumva viața a zis, trebuie să-i dăm o lecție vărsătorului, că dacă nu învață. Și 8 de spade, 8, 9, 10 de spade în această etalare. Aveai altă ieșire. Da, ai ales ce a fost mai complicat. Eu aici insist să spun, tu ai fost cel care a ales calea cea mai complicată. Nu pot să zic altceva. Sau mă rog, dacă nu a fost alegerea ta, situația în timp s-a complicat, hai să zicem și varianta asta la altă, tu doar trebuie să fii acum împăcat și coerent mental și să zici ok, nu am ce să fac, nu pot să fac mai mult, trebuie să accept situația, mă duc în pat, plâng, mă tăvălesc, mă dau cu curul de pământ, dar trebuie să depășesc și să învăț ceva. Într-adevăr se schimbă multe sau te-a schimbat. Această experiență te-a schimbat, te-a făcut, ce vei învăța este să fii foarte atent
și precaut de acum înainte. Și asta nu este un lucru rău. Faptul că există suferință, nu învățăm, dragii mei. Dacă nu suferim și nu ne o luăm așa, nu învățăm că asta este mintea umană sau așa suntem noi oamenii. Până când nu ne ardem sau ne frigem, nu învățăm. Nu mai am altceva. E un proces de învățare. Mai trebuia să o înveți și pe asta, dragă vărsător. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!